Nu vă lăsați păcăliți de Anca Alexandrescu. Rămâne aceeași mizerie, care lasă papă Dragnea, pe Dăncilă și după aia s-a metamorfozat în marea jurnalistă, marele vector de opinie, marea statuie morală. Ea a rămas în sine aceeași mizerie. Nu vă lăsați păcăliți de toate uzelele care apar așa de niciunde, sau reapar, mai bine spus. Pentru că după câțiva ani de dispariție a apărut ca mare jurnalistă. După ce, repet, i-a pupat în curs și în același timp i-a și săpat pe Dragnea, pe Dăncilă și pe cei asemenea lor.